M-am întors de pe tărâmul morții ca să-mi spun povestea. Eu sunt Vlad al III-lea Basarab, dar istoria m-a reținut sub un alt nume, Vlad Țepeș sau Dracula. Pentru unii sunt un simbol al cruzimii, pentru alții un erou care a ținut piept unuia dintre cele mai puternice imperii ale lumii. Dar adevărul îl decideți voi. M-am născut în 1431, într-o lume dominată de frică, trădare și război. Țara mea, țara românească, era prinsă între marele puteri. La sud, Imperiul Otoman creștea și înghițea totul în cale. La nord, regatele europene. Nu erau nici cele de încredere. Ca să supraviețuiești, trebuia să fii mai dur decât toți ceilalți. M-au numit Dracula, în principal de la tatăl meu, Vlad Dracul, membru al Ordinului Dragonului. Dar pentru dușmanii mei a devenit un simbol al groazei, al fricii. Țepeș m-au numit pentru metoda mea preferată de pedeapsă, tragerea în țeapă. Am ajuns la conducere într-o perioadă încărcată de haos. Boierii trădau, puterea se schimba constant. Până și domnitorii erau uciși sau alungați. Nu puteam conduce o țară atât de instabilă. Așa că am făcut ceea ce puțini au avut curajul să facă. Am impus ordine. Cu orice preț. În iarna anului 1436, tatăl meu a devenit domn al țării românești și s-a stabilit la curtea domnească din Târgoviște. Iar eu, numit încă de pe atunci Drăculea, fiul lui Dracul, am petrecut o parte a copilăriei la curtea domnească. În 1442, din motive politice, greu de înțeles pentru noi la vremea aceea, eu și fratele meu mai mic, Radu cel Frumos, am fost trimiși ca ostateci la curtea sultanului Murad al II-lea. Am simțit durerea și chinurile vieții încă de atunci. Timp de 6 ani am rămas în captivitate, până în anul 1448. Nici acest an nu a fost mai ușor. Tatăl meu a fost asasinat în urma unui complot intern pentru înlăturarea sa de la tron și instalarea în locul său a lui Vladislav al II-lea. Totodată, în același context al trădării și luptelor pentru tron, a venit și moartea fratelui meu mai mare, Mircea al II-lea. În cele din urmă, am fost eliberat de otomani, iar în perioada cât înlocuitorul tatălui meu a fost plecat la campania de la Kosovo, am reușit să-și ocup tronul țării românești, pentru prima oară. Însă prea puțin timp pentru a putea face o schimbare. Când Vladislav al II-lea s-a întors, susținut de forțele maghiare, am fost nevoit să cedez tronul și să plec în exil în Transilvania. A doua și cea mai importantă domnie a început abia după 8 ani, în vara anului 1456. Vladislav al II-lea adoptase o politică pro-otomană și atacase ducatele deținute de Iancu de Hunedoara în Transilvania, Făgărașul și Almașul. Astfel, cu ajutorul lui Iancu, am reușit să strâng o armată de mercenari și voluntari din rândul sașilor și românilor ardeleni. Printr-o campanie militară directă, sfârșită printr-un duel mortal chiar dintre mine însumi și Vladislav al II-lea, războiul s-a decis într-un mod brutal și rapid. În primii ani ai domniei, am urmărit consolidarea autorității domnești și, în principal, limitarea influenței boierimii, care era implicată frecvent în conflictele pentru succesiunea la tron, așa cum se întâmplase și cu tatăl meu și cu fratele meu mai mare. Dar în 1459 am obținut într-un final răzbunarea lor. Boierii responsabili au fost arestați. O parte dintre aceștia au fost torturați și executați, iar alții au fost constrânși să participe la lucrări de fortificare, inclusiv la cetatea Poenari de pe Valea Argeșului. În același an, în 1459, am refuzat și plata tributului către Imperiul Otoman, gest interpretat în contextul politic mai larg ca inițiativă anti-otomană. Otomanii n-au suportat. Au încercat să mă captureze prin intermediul unor emisari, printre care și Hamza Pașa de Nicopole.
însă tentativa lor a eșuat. Am ordonat chiar eu executarea solilor și a escortei acestora. Acest fapt a întețit cu atât mai mult conflictul. Dar nu am dat înapoi. În iarna anilor 1461-1462 am inițiat o campanie militară la sud de Dunăre, devastând în calea mea mai multe așezări otomane din zona de frontieră, de la regiunea Dunării de jos până spre Nicopole și Rahova. Sultanul Mahomed al II-lea a înnebunit. A organizat în primăvara anului 1462 o amplă campanie împotriva țării românești. Forțele mele erau clar inferioare numeric, așa că am fost nevoit să recurg la tactici diferite. Hărțuire, retragere strategică și pustirea resurselor în urma noastră, distrugerea recoltelor și otrăvirea fântânilor în calea lor. Astfel, am îngreunat înaintarea armatei otomane și am forțat să se retragă. Dar adevăratul moment care m-a definit a fost în noaptea de 17 iunie 1462. Însuși sultanul Mehmed al II-lea venise să mă învingă. Armata lui era uriașă, a mea mult prea mică. Dar nu am fugit. Am atacat noaptea. Am intrat în tabăra otomană deghizat în unul de-al lor, să-l găsesc și să-l ucid pe sultan. Dacă reușeam, războiul se termina instant. Nu l-am găsit, dar am creat haos, panică, teroare. Când otomanii au ajuns la Târgoviște, au găsit ceva ce nu vor uita niciodată. O pădure de țepe, mii de capete și oameni atârnau, înfipți în ele. Un spectacol al groazei, un avertisment. Chiar și sultanul a mărturisit în acel moment că nu poate cuceri o țară apărată de un astfel de om. Da, am fost crud, dar cruzimea mea nu a fost la întâmplare. A fost calculată. Am folosit frica ca armă. Hoții erau pedepsiți, trădătorii executați, corupția eliminată fără milă. Există povești care spun că în timpul domniei mele o cupă de aur putea sta la marginea unei fântâni și nimeni nu se atingea de ea. Vă pot garanta că nu sunt povești. Nu pentru că oamenii erau mai cinstiți în acea vreme, ci pentru că am impus corectitudinea, onoarea și sufletul pentru țară. Dar în final, nu otomanii m-au învins, ci politica și trădarea. După retragerea armatei otomane, sultanul l-a sprijinit chiar pe fratele meu, pe Radu cel Frumos, ca pretendent la tronul țării românești. Propriul meu frate, care în copilărie a chinuit alături de mine, ostatici la curtea sultanului. O parte din boieri au trecut de partea lui, preferând o politică de acomodare cu Imperiul Otoman, în timp ce eu susțineam rezistența anti-otomană pentru libertatea și independența țării. Izolat politic și confruntat cu opoziția internă, în toamna anului 1462 am fost nevoit să mă retrag în Transilvania pentru a solicita ajutorul lui Matia Corvin, regele Ungariei. Dar în locul sprijinului militar așteptat, am fost arestat pe false acuzații. Am fost închis la Visegrad. Abia după 12 ani am fost eliberat, în 1475, la insistențele vărului meu, Ștefan cel Mare, domn al Moldovei, ca să redevin un bastion de apărare în calea turcilor, în contextul agravării presiunii otomane în regiune de atunci. Astfel, la scurt timp, am revenit pe tronul țării românești, pentru a treia oară. În noiembrie 1476, cu sprijinul lui Ștefan cel Mare, l-am înlăturat de la tron pe domnitorul proturc Basarab al III-lea Laiută. Nu am fost primit cu brațele deschise de boierii timpului, care pentru liniștea și privilegiile lor preferau dominația și călcarea în picioare a propriei țări de către otomani. Iar la mai puțin de o lună, în decembrie 1476, o armată otomană venită să-l repună pe Laiută pe tron a intrat în țară. Am ieșit să o înfrunt, dar am fost trădat de un grup de boieri din propria tabără.
care complotau în secret cu Basarab Blaiotă. M-au atacat mișelește și m-au străpus cu sulițele. M-au decapitat, iar capul mi l-au îmbălsămat să nu se descompună și l-au trimis la Constantinopol, ca trofeu. Sultanul l-a înfipt într-o suliță și l-a scos în fața tuturor, ca dovadă publică pentru supuși, că faimosul Kazikli Bey, prințul țepușă, a picat. Așa că vă întreb pe voi, ce am fost eu? Un monstru? Sau un lider care a făcut ce era necesar într-o lume fără reguli, trădări și oameni fără scrupule? Istoria este scrisă de învingători, dar uneori adevărul este mai complicat decât pare. Eu sunt Vlad Țepeș, iar aceasta a fost povestea mea.